Oh, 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 vin sărbătorile! Ce spuneți, dragilor? Ați fost cuminți? Pentru că vreau să vă spun ceva. Aici, la noi, la Remax Evolution, moșul chiar există. Iar pentru că în perioada aceasta moșul este super ocupat cu răni, cadouri, liste de dorințe, eu sunt aici în calitate de ajutor oficial al moșului. Moșul nostru are de saga plină de proprietăți pentru toate gusturile și bugetele, toate cu comision zero pentru cumpărător. Oh, și dacă ai și o proprietate de vânzare, moșul nostru vine în dar nu numai promovarea ei, ci și cu o strategie de vânzare prin care poți obține cel mai bun preț în cel mai scurt timp. Sunt Roxana de la Remax Evolution și sunt gata să aduc dorințele tale imobiliare direct sub brad. Sună-mă la 0791 188 171 și hai să facem magie la tine acasă. Pentru că sărbătorile sunt despre oameni, nu ele trebuie să fie fericite, ci oamenii. Unde sunt oamenii fericiți? Acasă.